Doriane, te-ai dus până în Grecia să mănânci mandarine din copac. De ce nu mi-ai zis mie, că e mai aproape Clujul? Bă, ce mașini au ucrainenii ăștia și ce bani și ce haine au pe ei. Cum o venit aici, gândești că noi suntem refugiații. Nu ei. Bă, faceți gură să revină totul la normal din punct de vedere al școlilor. Adică la normal, să nu revină la normal, să stați să faceți ore online fără a mai fi nevoie prezența fizică la ore. Voi nu sunteți normali, păi după o generație, două, o să fie România plină de inculți. Așa măcar mai noroc, mai ciupești ceva din clasă, mai una altă. Stai acasă, voi vreți să stați nostru pe TikTok? Sau ce vreți? Fiți atenți aici! Doamne, ce facem aici? E nebunie și dezmăț culinar. Aruncă-l, mami! Aruncă-l! Voi credeți că pregătesc ceva dulce? Nici vorbă. Pregătesc mâncarea la porumbei. La ăștia ce stau pe lângă casa noastră. Uitați cum le pregătesc mâncarea, ni? Nici câinii voștri nu trăiesc așa. Bă, eu vă zic pe aia bună. Noroc cu ăștia din guvern sau cine lansează zvonurile că se mărește prețul carburantului, că altfel nu vă vedea mașina cu rezervorul făcut în viața voastră. În viața voastră. Bă, dacă nu vă arăt aici că fac fapte și că nu știu ce înseamnă că nu fac, ia uitați. Toate gălețile astea sunt mâncare pentru ucraineni. Puneți mâna și ajutați și voi, nu te comentați. Dacă nu se vede, nu înseamnă că nu se fac. Degeaba știi cât e ceasul dacă n-ai bani. La ce? Și nici nu-i Rolex. Hublo. Să vă dau exemplu de mentalitate a noastră și o mentalitate occidentală, italienii. Când la italieni laptele nu a mai putut fi vândut cu o anumită sumă și li s-a oferit un preț deplorabil, ei nu s-au îngrămădit să vândă laptele în ideea în care prețul să scadă. Ei au luat cisternele de laptele pe care le-au mulți și le-au vărsat pe autostrăzi, pe străzi, făceau cascade, făceau așa. La noi, când s-o anunțat că se scumpește motorina, în loc să iasă toată lumea să nu mai alimenteze sau să facă nebunie, să pui, toată lumea au mers să-și facă provizii. Adică au făcut jocul corporațiilor. De ce? Să vedeți când se termină motorina, nu mai avem de unde, și ne fac americanii contract cu ceva filială de-a lor, Arabia Saudită. O să vedeți atunci preț. Bă, ăștia ce-ați alimentat? Voi v-ați crezut la criptomonede? Că le prindeți mai jos, Bitcoin-ul prindeți la 20.000, după aia sare. Nu-i mai că ați investit. Și-au scăzut tifuel. Și cașcaval, fiți atenți. Ăsta de la Delaco. Să știți că e extraordinar de bun. Cașcaval Sofia. Așa, mole, gustul bun. Uite. Mie îmi place asta. Fiți atenți, voi ce mezeluri folosiți? Mie îmi plac extraordinar de mult ăstea de la Matache Măcelarul. Bine, mai e o groază care îmi plac, dar de obicei de pe raft ăstea le aleg. Voi? Îți bucătar greu, prietene, îți bucătar greu, un soț extraordinar. Nu de mult am dat de asta. Căutam tot timpul capace. Și de fapt, voilà. Bă, am trăit cu mare parte din noi am trăit într-o minciună. Nu-i vanilat. Vanilinat. Îți dai seama, ar trebui să mă uit și la piper și la lapte. Cine știe ce? Laptalat. Vreau să văd că vă dați că sunteți mari cunoscători de mașini. Ce face funcția asta? Nu asta albastră, asta. Asta. Bă, nu vă mai dați șmecheri că uitați ce am în frigider. S-a activat senzorul. Așa, uitați ce am în frigider. Și voi vă dați șmecheri în fața mea. Vai de voi. Pentru toți care mănâncă cartofi prăjiți. Nu ăstea. Mâncați și uitați-vă aici.
Au trecut rușii și pe aici mâncavaș. Urmează, că deja au însemnat zona. Z-ul de pe tancuri. De la Zoro. Zoro a fost rus. Tot ce atinge muierea mea se transformă în aur. Mami. Doamne, frate. De-aia nu mai pot eu că s-o scumpi benzina, ni. Eu tot pe centru și tot finețul mănânc. Eclair, dragă.